o dată again. Now you are. Ok. Încă o dată, bun venit tuturor celor care participați la acest webinar. Vreau să vi-l prezint pe pastorul Roberto Botrel, un om al lui Dumnezeu folosit de Duhul Sfânt pentru o trezire spirituală minunată în America Latină, în Brazilia, în orașul Belo Horizonte. O biserică baptistă de câteva, nu foarte mare, dar care a trecut printr-o trezire spirituală majoră. Astăzi biserica aceasta are peste 2000 de grupe de casă și alte câteva mii, peste 10.000 de membri activi care sunt parte acestei comunități creștine. Brother Roberto, we want to welcome you and we want to allow and create the opportunity for you to share to us what the Holy Spirit has done in your church. We'd like first to ask you to introduce yourself. Tell us about your ministry. I'm going to translate for our Romanian audience. And afterwards, after this presentation, we want to hear more about the teaching that God has put on your heart. Just one more second, please allow me. O să vă rugăm să păstrați și microfoanele și camerele video închise, pentru ca să putem pe ecran să avem vorbitorul și să nu fie altceva care să disturbe imaginea. Vă mulțumesc, Brother Roberto. Okay, thank you so much, Vasilica, for this great opportunity to be here. Îi mulțumesc, Vasilica, pentru această oportunitate de a fi aici. It is a privilege for me to speak to Romanian leaders. Este un privilegiu să pot să vorbesc credincioșilor din România. And I am full of expectation of God what will do in Romania. Și am așteptări mari cu privire la ceea ce Duhul lui Dumnezeu va face în România. I know he's doing great. There is something wrong with my internet connection. It's a little bit slow. So can you repeat that? I am sure that he is already doing great things. Eu cred că Dumnezeu deja face lucruri mărețe. But Cei care sunt conectați poate pe internet. Is my connection bad? I think it's my connection a little bit weak. Say that again. Now I can hear you. Okay. I was saying that God is already doing great things in Romania. Dumnezeu deja face lucruri frumoase în România. But the best is yet to come. Dar ce este mai măreț urmează să vină de acum. And we expect to help in any ways we can. Noi avem dorința să fim de folos în orice mod este nevoie. So that the Romanian church can experience some of what we have experienced in Brazil and in other places. Pentru ca și biserica din România să poată să experimenteze în o anumită măsură ceea ce noi am văzut că Domnul a făcut în Brazilia și în alte locuri. I'm an architect by formation. Eu, prin formație, prin pregătire, sunt arhitect. Never thought of being a pastor. Niciodată nu m-am gândit că am să devin pastor. But I was leading teenagers in my church as a volunteer. Însă, ca voluntar, am ajutat lucrarea cu adolescenții în biserică. We had a great youth ministry. Aveam o lucrare de tineret foarte puternică. But God had different plans for us. Dar Dumnezeu avea și alte planuri cu noi. When the senior pastor of our church started talking about change, când pastorul coordonator al bisericii noastre a început să ne vorbească despre schimbare, I wasn't too excited about it. N-am fost deloc încântat de asta. I mean, I had started with 15 teenagers in 96. Pornisem deja cu 15 adolescenți în 1996. And in 2000 there were 80 kids. Și în anul 2000 erau deja 80 de copii. So we were growing, I was happy, why change? Așa că noi creșteam, eram mulțumiți, de ce să căutăm schimbarea? And then one day God gave me a very strong experience.
Și apoi, într-o zi, Dumnezeu mi-a făcut parte de o experiență foarte puternică. We had a retreat for teenagers. Am avut un timp în care ne-am retras deoparte cu adolescenții I had a list of 80 that were registered. și pe lista noastră erau înscriși 80 de tineri care să participe. So I needed to contact their parents. A trebuit pentru asta să iau legătura cu părinții lor. So I looked the name of the kid on the list, remembered who his father was, and looked up in the church directory. Așa că mă uitam pe listă, vedeam copilul, mă gândeam cine este tatălui și căutam numărul de telefon în cartea de telefon a bisericii. So then I went name by name, Am parcurs lista cu toate numele acelea and when I filled in the last name, și atunci când am completat ultimul nume, God spoke to me. Dumnezeu mi-a vorbit. He showed me that list. El mi-a arătat acea listă, 80 names, 80 de nume pe ea, all had their parents in church. Sorry? All of them had their parents in church. Toți aveau părinții credincioși, erau în biserică. Suddenly I saw Dintr-o dată ceva a făcut lumină. they were all church kids. Toți erau copii de pocăiți. And then I asked myself, but why are we growing if everybody is church kids? Și apoi am început să mă întreb de ce crește lucrarea noastră de tineret dacă de fapt toți din grup sunt doar copii de pocăiți. Well, each year, 15, 20 kids came from the children's department to the teenagers. Nu se întâmpla decât că în fiecare an 15 până la 20 de copii se mutau de la lucrarea cu copiii la lucrarea cu adolescenții. So we were doing a great job because they weren't leaving church. Deci noi făceam o lucrare bună în sensul că cel puțin ei nu părăseau biserica. But we weren't reaching anybody that was out of the church. Dar nu aveam niciun impact în câștigarea celor care erau în afara bisericii. So then I understood that I was teaching kids, Atunci mi-am dat seama că eu îi învățam pe acei tineri, connecting them with God, îi ajutam să-L cunoască pe Dumnezeu, but I was not teaching one very important thing: dar eu nu îi învățam un lucru foarte important. how to make disciples. Cum să facă ucenici. I didn't know, Nu știam să fac asta, so I couldn't even teach. așa că n-aveam cum să îi învăț pe alții. So then all the kids were kids that were growing in the church. Așa că toți copiii care îi aveam în grija noastră erau copii care crescuseră în biserică. Not one of them was reached like a classmate at school. Nici măcar unul dintre ei nu se întorsese la Domnul datorită unui coleg de la școală A neighbor sau printr-un vecin or a cousin, sau o rudă, not one. nici măcar unul. So at that point, I understood that I needed to change. Așa că în momentul ăla mi-am dat seama că eu sunt cel care trebuie să mă schimb. And it has been a great adventure once we decide to change. Din momentul acela a urmat o aventură minunată. I would like to share a screen. Vreau ca să împărtășesc ceva pe ecran cu voi. Okay. So this is the project that we work in. Acesta este proiectul pe care noi îl derulăm în prezent. Central DNA. Central DNA, DNA-ul central. DNA is the DNA who we are. ADN-ul reprezintă ceea ce suntem noi, din ce suntem alcătuiți. And Central, it's Central Baptist Church of Belo Horizonte. Cuvântul central vine de la numele bisericii noastre care se numește Biserica Baptistă Centrală din Belo Horizonte. So we are sharing what God did in us and through us. Prin ceea ce vreau să vă prezint, împărtășim ceea ce Dumnezeu a făcut în noi și apoi prin noi. Challenging churches to live the same.
Și încercăm să provocăm bisericile de asemenea să trăiască în această manieră. This transition started in 2000. Tranziția aceasta, în cazul nostru, a început undeva în anul 2000. During 40 years before that, our church had grown to 400 members. Timp de 40 de ani de istorie, până în momentul acela, biserica noastră ajunsese la 400 de membri. Which was a great church already. Ceea ce însemna că deja era o biserică minunată. And we were very satisfied and proud about our church. Eram foarte satisfăcuți, eram foarte mândri de biserica noastră. But then it stopped growing. Dar apoi, dintr-o dată, a încetat să mai crească. And maybe 30-35 years the same size. Și poate 30-35 de ani, biserica a rămas la aceeași mărime. 400 members for decades. 400 de membri timp de 10 de ani. We would baptize a few every year, Anual mai botezam câteva persoane, but people would leave, so the size of the church would remain the same. alte persoane plecau în fiecare an, așa că numărul bisericii rămânea destul de stabil. We thought we were okay. I missed the connection. We Can you... thought we were good. Credeam că... We thought, okay, so we thought everything was okay until God called our attention. Ne-am spus că totul este bine până când Dumnezeu ne-a atras atenția la ceea ce se întâmplă. He started pouring his compassion into our hearts. Și Dumnezeu a început să reverse compasiunea Lui în inimile noastre. And through this compassion, we started reaching people. Și prin această compasiune am început să intrăm în contact cu oamenii pierduți. But it was very frustrating because these people wouldn't stay in church. Pentru noi însă a devenit frustrant faptul că oamenii veneau, dar nu rămâneau în biserică. We understood that we had to change the way we were living church. Și atunci a trebuit să înțelegem că e cazul să schimbăm modul în care noi funcționam ca biserică. So we started in 2000 this transition. Și în anul 2000 am intrat în această tranziție. And in 2010, 10 years later, În anul 2010, deci după 10 ani, the church had grown so much. biserica crescuse așa de mult, Pastors started coming to visit us to understand what is happening here. pastori de pretutindeni veneau ca să ne viziteze și să vadă ce se întâmplă la biserica noastră de a crescut așa. How can a Baptist church grow? Cum se poate ca o biserică baptistă să crească așa de repede? Did you change the theology? Ne-au întrebat, v-ați schimbat teologia? Are you teaching bad stuff and people are coming? Ați început să predicați tot felul de ciudățenii și în felul ăsta îi atrageți pe oameni? And they found out, no, we were still preaching sound theology. Și oamenii puteau să se convingă de faptul că nu, noi predicam aceeași teologie sănătoasă. We had changed the way of living as a church. Dar schimbaserăm însă modul în care noi ca biserică trăiam în lume. And through the compassion of God in our hearts, we started reaching, but we wouldn't lose them. Și prin compasiunea pe care Dumnezeu a pus-o în inima noastră, am reușit acum să evangelizăm oamenii fără să-i pierdem. So we would grow and grow and grow. Așa că biserica a putut să crească și să continue să crească în valuri succesive. So we started this program to help pastors understand what happened in us. Și atunci am inițiat acest program pentru a-i ajuta și pe alți păstori să poată să crească într-un mod sistematic bisericile lor. And today, thousands of churches in Brazil and South America are living this new way. Și astăzi, în Brazilia și în toată America de Sud, sunt mii de biserici care funcționează folosind această metodă pe care noi am dezvoltat. And we have seen in America, Say again, please. we saw that it worked so well in so many places in South America. Am văzut de-a lungul timpului că lucrul acesta a funcționat așa de bine în multe locuri în America de Sud.
So our church sent me, my wife, and my daughter to Europe to help European churches. Atunci, biserica m-a trimis pe mine și pe soția mea, pe fiica mea, să ne mutăm în Europa și să întindem o mână de ajutor bisericii din Europa. And we arrived here in 2016, December. În Europa în decembrie, în 2016, And we started talking, visiting pastors. am început să predicăm, să vizităm pastori And we saw that everybody was saying basically the same three sentences. și am descoperit că, în general, toți oamenii repetau aceleași 3 fraze. Can you see the first one? O vedeți pe cea din tâi? Yeah. Have you ever said that? Translated these. Trebuie să traduc, da? Unde trăim noi, terenul este foarte dificil. Ați spus vreodată cuvintele astea? Everybody has said that. Toată lumea a spus cuvintele astea. Noi suntem pe un teren dificil. While we were not growing, we would say that. Și noi, când nu creștea biserica noastră, spuneam la fel. Maybe today you look at Brazil and say, oh, Brazil is easy. Poate că astăzi vă uitați la Brazilia și spuneți, oh, în Brazilia lucrurile sunt ușoare. But when we were not growing, Dar atunci când biserica nu creștea, in the 40 years, we would say, oh, the soil here is too hard. în timpul acelor 40 de ani de stagnare, noi spuneam deseori, oh, aici terenul este foarte dificil. Almost nobody is open to God. A doua frază, aproape nimeni nu e deschis spre lucrurile lui Dumnezeu. And if there is a harvest, it will always be very small. Și apoi mai spuneam, dacă este să fie un seceriș, acesta va fi oricum unul foarte mic. I started listening to these sentences all over Europe. Am început să aud pretutindeni în Europa, unde călătoream, aceleași fraze repetate. And the problem is we start to believe this. Problema este că noi am ajuns să le și credem. But when we read what Jesus says Dar atunci când noi citim cuvintele spuse de Isus, in John chapter 4, în Ioan, în capitolul 4, I tell you, open your eyes and look at the fields. vă spun, deschideți-vă ochii și priviți ogoarele. They are ripe for harvest. Ele sunt coapte pentru seceriș. So we say it's too hard to plant. The soil is too hard so that we can plant something. Deci noi spunem, noi nu putem planta pentru că solul este foarte arid, foarte uscat și e greu să plantezi ceva acolo. Jesus is pointing not to planting, but to reaping. Isus nu se uită la procesul de plantare, ci la procesul secerișului. Hey, wake up. Și el spune, hei, treziți-vă, Open your eyes. deschideți-vă ochii. It is time for harvest. E vremea pentru seceriș. The fields are ripe for harvest. Câmpurile sunt coapte pentru seceriș. Well, but if it has to be a small harvest. Please say again, the connection was slow. If Jesus is saying it is ripe for harvest, it is a very small harvest. Dar dacă Isus a spus că sunt coapte pentru seceriș, asta înseamnă că este un seceriș mic? Well, in 10, Jesus says the harvest is plentiful. In Luke 10, Jesus says the harvest is plentiful. În Luca 10:2, Isus spune secerișul este bogat, este mare. So we have to decide in what we will believe. Deci noi trebuie să decidem în ce ne-am pus încrederea. What everybody is saying or what Jesus is saying. Credem ce spun toți ceilalți sau credem cuvintele lui Isus? Now, if the harvest is ripe and it is plentiful, Deci, why isn't it happening? dacă secerișul este cop, e pregătit și este abundent, de ce nu avem parte de seceriș? There is a problem. E o problemă. We always say that people are not open. Noi întotdeauna avem tendința să spunem, oamenii nu sunt deschiși. Oh, the non-believers, they're not interested in God.
necredincioșii, oamenii nu sunt interesați de Dumnezeu. It is plentiful, but people are not interested. Secerișul e mare, dar oamenii nu sunt interesați. So we have a but here. Acolo apare acel cuvânt, dar. Jesus has a but also, Dar și Isus folosește cuvântul dar. but his explanation is different. Însă explicația pe care el o dă e diferită. The harvest is plentiful, but Secerișul este mare, dar, well, sorry. So let's say the fields are ripe for harvest. deci ogoarele sunt coapte pentru seceriș. That's what Jesus says. Asta a spus Isus. People are open to God, Uitați-vă, Isus de asemenea a spus, oamenii sunt deschiși față de Dumnezeu and the harvest will be plentiful. și de asemenea secerișul va fi îmbelșugat. That's what Jesus says. Asta spune Isus. But Dar the workers are few. lucrătorii sunt puțini. You see, we look at the situation Noi ne uităm la situație and say the problem is out there. și spunem, problema e acolo, în afară. And Jesus is saying that the problem is in here. Și Isus spune, problema este în interior. It's our problem. E problema noastră. It's the way we are living church that is not raising workers. Modul în care noi trăim ca biserică nu generează noi lucrători pentru seceriș. We are bringing people to Noi, participate in a service. ca să participe doar la niște slujbe. We are not gathering people to become workers. Noi nu adunăm oameni pe care să-i mobilizăm să devină lucrători. Is there a solution for this problem? Există o soluție la această problemă? Yes, there is. Da, există. Jesus told the solution. Isus ne-a indicat soluția. Ask the Lord of the harvests, therefore, to send out workers into his harvest field. Așadar, cereți Domnului secerișului să trimită lucrători în câmpul de secerat. Pay attention to this. Fiți atenți! The Lord of the harvest. Domnul secerișului. The harvest has an owner. Secerișul are un proprietar. Our Lord is the Lord of the harvest. Domnul nostru este Domnul secerișului. And he is the one who will send out workers into the harvest field. Și El este Cel care va trimite lucrători în câmpul de secerat. Into his harvest field. Îi va trimite în câmpul său de secerat. So the harvest is his. Deci secerișul este al lui. He is going to send out workers. El va trimite lucrători. There will be plenty of workers. Vor fi lucrători într-un mod îmbelșugat. There will be a great harvest Va fi un seceriș bogat if we do what Jesus is telling us to do. dacă facem așa cum ne-a învățat Isus să facem. Ask the Lord of the harvest. Cereți Domnului secerișului. We do a lot of praying in our churches. În biserica noastră ne rugăm foarte mult. And sometimes we pray so that God can send workers to Afghanistan. Uneori ne rugăm ca Dumnezeu să trimită lucrători în Afganistan. But we rarely ask for the workers to the city we live in. Dar rare ori ne rugăm în bisericile noastre ca Dumnezeu să trimite lucrători în localitatea în care suntem noi. And when a church starts asking the Lord, send out workers, Când o biserică începe să se roage Domnului, Doamne, trimite lucrători, God's starting us out. Dumnezeu ne trimite pe noi în afară. That's what happened in our church. Asta s-a petrecut în biserica noastră. We changed our church in a way. Am schimbat biserica noastră în modul în care funcționa. We were all the time asking, Lord, send out the workers, send out the workers. Într-una ne rugam, Doamne, trimite lucrători, Doamne, trimite lucrători. Instead of just gathering people so
that we could take care of them, Can you say again? instead of just gathering people for us to take care of, În loc ca să îi cerem lui Dumnezeu să trimită oameni, să-i adune pentru noi și noi să îngrijim de ei, we were attracting people to become workers and sent out by God. noi atrăgeam oameni acum ca să-i facem lucrători și aceștia să fie trimiși de către Dumnezeu. The more people that came, Sorry? the more people that came, Cu cât veneau mai mulți oameni, the more workers we have for the harvest. cu atât mai mulți lucrători erau puși la dispoziția lui Dumnezeu pentru seceriș. But Jesus said, when he invited fishermen to follow him, Again, please. in Mark 1, Jesus invites fishermen to follow me. În Marcu 1:17, Iisus îi invită pe ucenici să îl urmeze pe el. And we love this first part. Și rămâne apoi încă o parte. Most of our churches only live the first part. Cele mai multe dintre bisericile noastre se focalizează doar pe prima parte. Come, follow Jesus. Veniți să-L urmați pe Iisus. But Jesus didn't ask them to follow him, period. Dar Iisus nu i-a chemat doar să-L urmeze pe El, punct. Follow and Veniți după mine și there's a second thing. mai urmează ceva. And we forget about this second thing. Și noi ignorăm cea de-a doua parte. We are attracting people to be in our congregation. Noi atrăgem oameni ca să devină ceva în adunările noastre. Maybe 1, 2, 3 are sent out, but not everybody. Poate 1, 2, 3 merg în afară, dar nu toată lumea. And what Jesus is saying, Și ceea ce Iisus spune, if you come and follow me, dacă voi veniți și mă urmați pe mine, I have a purpose for you. eu am un scop pentru voi. You will walk with me, Veți umbla împreună cu mine and I will send you out. și eu vă voi trimite afară, mai departe. You will be fishers of men. Voi veți deveni pescari de oameni. This is what a disciple of Jesus is. Asta reprezintă o lucrare de ucenicie, așa cum a avut-o Iisus în vedere. So you come and follow Jesus, and you are sent out by him to do his mission. Deci vii să-L urmezi pe Iisus, apoi ești trimis mai departe ca în lume să împlinești viziunea lui Iisus. So this new wine that God was pouring on us Deci ceea ce Dumnezeu a făcut a fost să reverse în biserica noastră un vin nou. such compassion for the lost. O mare compasiune pentru cei pierduți. This drive for serving, for loving the Lord more deeply. A fost o dorință intensă de a-L sluji, de a-L iubi, de a ne pune la dispoziția lui Dumnezeu cu mai mare dragoste. And to go and reap the harvest. Apoi să mergem mai departe și să culegem secerișul. It required new wineskins. Pentru asta însă a fost nevoie de burdufuri noi. The way we were living church had become old. Modul în care noi ne manifestam ca biserică se învechise. The Baptist structure had been very useful for many decades. Biserica baptistă în care lucram avusese o structură care ne fusese de folos multe decade, multe decenii. The Baptists in Brazil came from United States. Mișcarea baptistă în Brazilia a fost inițiată de misionari din Statele Unite. With a very strong evangelization process. Și a pornit cu un proces de evangelizare foarte solid. And they spread all over Brazil. Și bisericile s-au răspândit peste tot în Brazilia. Assemblies of God, the same. La fel au făcut și bisericile Assemblies of God, biserici penticostale. Presbyterians, the same. La fel și presbiterienii. But then it stopped growing. Dar apoi, dintr-o dată, a încetat creșterea bisericii. And people were not willing to change the structures. Iar credincioșii nu fuseseră dispuși ca să schimbe structura în care ei funcționau.
many churches are in Brazil still without growth. Și astăzi în Brazilia sunt multe biserici care nu cresc. Although it is easy, they don't grow. Chiar dacă am demonstrat că e ușor, totuși bisericile acelea nu cresc. So we decided to change. Așa că noi am luat decizia că vrem să ne schimbăm. And there are some principles that really helped us understand and practically change. Și sunt câteva principii care ne-au ajutat să înțelegem ce avem de făcut în mod practic pentru ca să putem să ne schimbăm. The first one is something that all of us believe. Primul dintre principiile acestea e unul pe care toți îl acceptăm. The calling of all believers. Chemarea tuturor credincioșilor. Everybody that believes is called. Toți cei care cred în Domnul Isus sunt și chemați de El. Nobody will dispute that. Nimeni nu o să contrazică acest principiu. But in practical terms, Dar în termeni practici, only a few have a calling. foarte puțini vor ști că au o chemare. The majority of our churchgoers are just normal churchgoers. Majoritatea participanților la bisericile noastre pur și simplu sunt oameni care frecventează biserica. They don't have a calling, Nu știu să aibă o chemare. or at least they don't live their calling. Sau cel puțin nu trăiesc conform cu chemarea pe care o au. So the first change was in ourselves as leaders of the church. Deci prima dată a trebuit să se producă o schimbare în noi, ca lideri ai bisericii. We started looking at all church, seeing them as potential workers of the field. Am început să ne uităm la toți membrii bisericii, văzându-i direct ca potențiali lucrători în secerișul Evangheliei. We wouldn't start choosing, oh, maybe one or this one. N-am început să alegem, să selectăm poate pe ăsta sau poate ăsta alte mai răsărit. We start giving opportunities to everybody. Am început să le oferim oportunități de slujire tuturor. And those who responded positively would grow in their calling. Iar cei care răspundeau pozitiv ajungeau să crească în chemarea pe care o aveau de la Domnul. People right. Again, please. We weren't the ones who would choose. People would say yes. Noi nu luam doar oamenii pe care îi doream noi, ci luam pe cei care răspundeau da la apelul nostru. We were saying we are all jars. Sorry, again, please. We are all jars of clay. 2 Corinthians 4:7. Noi le spuneam oamenilor, toți suntem niște vase de lut. So it doesn't matter who you are, but what is inside of you. Așa că nu contează cine ești tu, vasul, ci contează ce este în vasul acela de lut. We would believe God wants to use you. Please, again. You would say this over and over. God wants to use you. Noi spuneam mereu și mereu oamenilor, Dumnezeu vrea să te folosească. And people started believing. Și oamenii începeau acum să creadă acest mesaj. And started saying, yes, here I am, use me, God. Începeau să răspundă, da, eu sunt aici, Doamne, folosește-mă. I was a pastor at this time. La ora asta deja devenisem păstor. The group grew so much, they invited me to be a pastor of the youth group. Lucrarea de tineret a crescut așa de mult încât mi-au cerut să fiu ordinat ca păstor în echipa de păstori pentru tineret. And I remember a girl came to me very, very excited. Și mi-amintesc de o fată care a venit la noi foarte încântată. Robert, I have become a cell leader. Robert, am devenit lideră de grup de casă. And I wanted to tease her. Și am vrut puțin să o tachinez. I looked at her, really? Și m-am uitat așa și what? Who is the crazy guy that made you a leader? Cine e nătărăul ăla care te-a pus pe tine lideră? And she answered, Și ea a răspuns, the same that made you a pastor.
Tot ăla care te-a numit și pe tine păstor. Wow, this is what the vision is. Da, asta este viziunea noastră. Anybody can be used by God. Oricine poate să fie folosit de Dumnezeu. Not everybody will be pastors. Nu toată lumea e chemată să fie păstor. Not everybody will be missionaries. Nu toată lumea e chemată să meargă în misiune. But no matter what you do, Dar indiferent ce faci tu, you can be very, very strongly used by God. poți să fii folosit cu mare putere de Dumnezeu. And the first change starts in us pastors. Prima schimbare trebuie să înceapă în noi ca păstori. The second principle is that outreach and discipleship is relational. Al doilea principiu este acela că lucrarea de evangelizare și de ucenicie sunt lucrări relaționale. It's not a program. Nu sunt un program, It's not a method. nu sunt o metodă, It's not a list of things to do. nu e o listă de lucruri pe care să le facem. It's a relationship. E vorba de o relație. No, not everybody can teach, Nu toți pot să învețe pe alții, but everybody can have a relationship. dar toți pot să aibă relații cu alte persoane. One of the great commands is love your neighbor. Una dintre marele porunci este iubește-l pe aproapele tău. How can you love your neighbor if you don't have a relationship with him? Cum poți să-l iubești pe aproapele tău dacă n-ai dezvoltat o relație cu ea? Relationship is basic. Relația este ceva de bază, esențial. Some are shy, some are more extroverts. Unii oameni sunt mai timizi, alții sunt mai extrovertiți. The extroverts will have many relationships, Cei extrovertiți foarte ușor intră în relații, but the shy ones will have just a few. cei mai timizi vor avea mai puține relații, But all of them are outreaching and discipling relationally. dar toți sunt chemați să predice, să mărturisească pe Hristos și să dezvolte relații cu cei pierduți. Our churches today are, in general, are based in outreach on programs. Bisericile astăzi, în general, sunt focalizate pe programe de evangelizare care se fac When ocazional. you say, we need to evangelize, Oamenii zic, trebuie să facem o evangelizare. let's do a program. Hai să facem un program. That's what everybody thinks. Și așa gândesc toți oamenii acum în biserică. That's not what happened in the early church. Nu așa s-au petrecut lucrurile în biserica primară. When we read the book of Acts, Când citim Cartea Faptelor, they weren't doing programs. ei nu derulau programe. They were just loving people on a daily basis. Pur și simplu manifestau dragostea lui Hristos zilnic către cei din jurul lor. And through relationship, they were brought to God. Și prin relațiile cu oamenii din jurul aceștia veneau la Dumnezeu. Through relationship, they were discipled. Prin relații, oamenii erau ucenicizați. Today, the key of discipleship in our church Astăzi, cheia ucenicizării în biserica noastră is people investing their lives in others. este oamenii, sunt oamenii care investesc relațiile lor cu ceilalți. We have training programs. Avem programe de instruire, We have classrooms. avem săli de curs, We do a lot of training. facem foarte multe chestiuni care țin de instruire. Because we know it's very important. We know it's very important. Pentru că știm că e ceva foarte important. But that's not the most important. Dar nu acesta este aspectul cel mai important. The biggest result we achieve is through relational discipleship. Cel mai mare rezultat pe care noi îl dobândim este prin ucenicia care se dezvoltă relațional.
during services, we do altar calls for salvation, În timpul slujbelor în biserică facem chemări în față la altar pentru mântuire, but that's not the most important. dar nu acela este aspectul cel mai important. The relational outreach is what really works. Lucrarea relațională este cea care funcționează cel mai bine. And the third thing Și al treilea aspect is that our leadership as pastors, este că lucrarea noastră de conducere în calitate de păstori it's not for us to lead and do everything. nu o vedem ca și cum noi trebuie să conducem și să facem tot ce este de făcut. But it is to empower people, Misiunea noastră este aceea de a-i împuternici pe oameni, to equip them să-i echipăm and to give them authority. și să le încredințăm autoritate. Now, what kind of structure could we have where we could put these three principles into practice? Acum, întrebarea este ce fel de structură poate exista ca aceste trei principii să fie puse la oaltă în aplicare? When you put the three things together, Când le pui pe cele trei împreună, you start making disciples with the vision that they will make disciples. începi să faci ucenici de la început cu viziunea că ei vor forma alți ucenici. So through relationship, I connect with somebody, Așa că prin relații eu mă conectez cu altcineva, he comes to Jesus, omul acela se întoarce la Isus and I am challenging him through relationships to bring others to Jesus. și îl ajut apoi pe omul acela prin relațiile pe care el le are să-i conducă pe alții la Isus. So I'm making disciples that make disciples. Așa că eu fac ucenici care fac ucenici la rândul lor. Just like Jesus did. La fel cum a făcut și Isus. So what kind of structure could we put this all into practice? Deci, ce fel de structură am putea să concepem care să pună în practică toate elementele acestea? Where everybody can develop his calling Un context în care toți să-și dezvolte chemarea lor, in a very relational environment într-un mediu foarte relațional, where people can receive authority to do things. în care oamenii să primească autoritate pentru a face anumite lucrări. It's in the cell life. Toate astea se desfășoară în viața grupei de casă sau grupei celulă. Why do we call it cells? De ce le numim celule? Because that's where life is being produced in our bodies. Pentru că în trupurile noastre viața este produsă la nivelul celulelor. And these cells are always multiplying inside of us. Și celulele în trupul nostru se înmulțesc mereu. And the group of cells, body, Sorry? a group of cells, our body. Și un grup de celule formează un trup. That's what happens in our church. Asta se întâmplă în biserica noastră. The life of the church is in the cell life. Viața bisericii este în viața celulei. We have training. We have training. Avem instruire, We have celebrations. avem sărbătoarea adunării, We have some ministries. avem tot felul de lucrări, But that's not what church is. dar nu acestea sunt biserica. Church is people. Biserica înseamnă oamenii, People together on a mission. oameni care împreună se alătură în o misiune. Developing relationships, sharing their lives. Dezvoltând relații și împărtășind dragostea lor. Involving non-believers in this community. Implicându-i pe cei necredincioși în această comunitate. It's not a meeting. Nu e o întâlnire, It's a group. ci este un grup, It's a community sharing life. o comunitate care împărtășește viața. Like a family, Ca o familie,
that on Sundays for lunch, everybody gets together at grandma's house. Care duminică la prânz se adună toți la casa bunicii. Everybody is with grandma, the grandchildren, the uncles, everybody together. Și toți se adună acolo la bunica, cu nepoți, cu uncheși, cu toată familia extinsă. That's not what the family is. Dar nu asta este familia. Lunch. Că s-au adunat toți să stea la masă, să mănânce. The family is the connection between the people. It's the group. Familia este conexiunea care se realizează între membrii acelui grup. But it's so important to meet on Sundays. Și totuși, sigur, e important ca familia să se reunească duminică la masă. That's the same thing that happens with the cell. Tot astfel stau lucrurile și cu celulele bisericii. It's a group connected in life. Este un grup care e conectat împreună în jurul vieții bisericii. And that meets once a week. Și grupul acesta se întâlnește în fiecare săptămână. So this was our church during 40 years. Aceasta a fost imaginea bisericii noastre timp de 40 de ani. And then we started the transition. Și apoi am început o tranziție. And this is our church in the beginning, all centered in a building. Așa arăta biserica noastră la început, focalizată, centralizată pe o clădire. Non-believers do not want buildings. Necreștinii nu își doresc clădiri. They don't want to go to services. Ei nu vor să participe la slujbe. They're very resistant to anything that looks like religion. De fapt, ei sunt foarte împotrivă la tot ceea ce pare ca fiind chestiuni religioase. They have prejudice. Au prejudecăți, They're disappointed. sunt dezamăgiți, They're resistant. se opun. But for relationships, people are open. Dar oamenii sunt deschiși pentru relații. And we started with 16 cells in the beginning. Și noi am pornit la început cu 16 grupe de casă. After some time, the cell starts working. După ceva vreme, grupele celule au început să funcționeze. People come. Oamenii vin, The cells grow big. celulele au crescut mai mari We multiply. și am început să ne multiplicăm. And as we multiply, everyone that we reach is challenged to reach others. În timp ce ne multiplicam, toți oamenii care se întorceau la Domnul erau provocați ca la rândul lor să contacteze pe alții. We multiply more Și în felul acesta am putut să ne multiplicăm și mai mult. and more. Și mai mult. It never stops. Și e o chestiune care nu se mai oprește niciodată. As I said, the more people we reach, Am spus deja, pe măsură ce câștigăm mai mulți oameni, as we connect them with God, pe măsură ce îi aducem aproape de Dumnezeu, we train them, îi instruim, equip them, îi echipăm, and send them out. îi trimitem în afară. So people start bringing people. Și atunci oamenii încep să aducă pe alții. And as it multiplied, Pe măsură ce lucrarea se multiplică, we started reaching regions in the city that were far away from the main building. am început să lucrăm și în alte regiuni ale orașului care erau foarte îndepărtate de clădirea principală, centrală a bisericii. We had to open new buildings near that group of cells. A trebuit să deschidem noi locașuri de închinare în apropierea acelor grupe care se formaseră în zonele respective. And then in another part of town, another building. Și apoi în altă parte de oraș să facem o altă clădire. Today we have 8-9 buildings spread out in the city. Astăzi avem vreo 8-9 clădiri de biserică răspândite în tot orașul. Well, the 9th building is starting now in August. A noua clădire va începe să funcționeze în luna august, pe data de 9 august. It's one church, Este o singură biserică, fully based on the cells, pe deplin funcțională la nivelul grupelor de casă, but that get together in different buildings throughout the city. biserica aceasta din celulele acestea se întâlnesc în diferite clădiri pe toată răspândirea orașului. And then it multiplies more.
În felul acesta, lucrarea se multiplică și mai mult. This is the beauty of the cell. Aceasta este frumusețea lucrării celulelor. It's like an empty vase Este ca un vas gol that God starts pouring his oil, în care Dumnezeu începe să toarne un de lemnul lui. Remember the widow in the Old Testament? Vă amintiți cum se întâmpla în Vechiul Testament? That she joined all the empty vessels she could? Văduva aceea care a adunat toate vasele goale pe care le-a avut. And then it came to a point she ran out of vessels. Și apoi a ajuns la punctul în care nu a mai avut vase goale And the miracle stopped. și minunea s-a și oprit atunci. Not with cells. Nu se va întâmpla asta când lucrăm prin celule. Because when the cell is filled, Pentru că atunci când celula se umple, we multiply. noi o divizăm. Now, no, it's not a division, it's a multiplication. Nu este o divizare, de fapt este o multiplicare a celulelor. Exactly. So as we multiply, Deci pe măsură ce noi ne multiplicăm, we open space for new people. noi deschidem cadrul pentru mai mulți oameni. So the oil keeps on pouring. Pentru ca unde lemnul să continue să curgă. We never run out of vessels. Niciodată nu ajungem în starea să spunem, nu mai sunt vase. This is a celebration in the main auditorium today. Aceasta este o adunare de sărbătoare a bisericii în sala centrală. Remember, we were a congregation of 400 members, Vă amintiți, înainte aveam doar 400 de membri and this is what it became. și iată ce a devenit adunarea noastră. The other 8 buildings throughout the city have 200 places, 400 places, 600 places. Celelalte 8 clădiri pe care le avem în oraș au între 200 de locuri până la 600 de locuri. Chiar. But this is a 2,500 auditorium. Aceasta este sala pe care am construit-o în 2005. This is what happened. 2500. Este o sală cu 2,500. 2500 de locuri. And this is what happened to the membership. Și iată cum a evoluat numărul de membri. It's completely crazy. Pur și simplu a luat o rasnă. Remember, we were a Baptist church for 40 years. Țineți minte, 40 de ani fuseserăm doar o biserică baptistă. When we started reaching people, somebody would say, Robert, imagine when we go to 800 people. Când am început să facem evangelizare, veneau unii și spuneau, Robert, îți dai seama cum o să arate biserica noastră când o să ne dublăm, să devenim 800 de oameni? I say, come on, Și eu spun, that's not going to happen like nu that. chiar așa, nu o să ajungem la 800. If we go to 600, that will be awesome. Dar dacă ajungem măcar la 600, va fi extraordinar. And then somebody would say, no, I believe 1,000 members. Voi venea cineva și spunea, nu, eu cred că Dumnezeu poate să ne ajute să avem 1000 de membri. I would laugh. Eu râdeam atunci. We couldn't believe, really. Noi nu puteam să credem asta. And people would say, this church, bring a word of prophecy to our church. Și apoi a venit cineva, a fost un cuvânt de profeție pentru biserica noastră. This church will be an influence all over Brazil. Biserica aceasta va avea o influență în toată Brazilia. I would listen to that. Okay, yeah. Eu ascultam așa cu urechea și ziceam, da, sună fain. And then would come another guy and say, this church will be an influence all over the world. Apoi venea altcineva și profeția și spunea, biserica aceasta va avea o influență în toată lumea. And then I would think, okay, I'd like to see that day. Eu ziceam, da, mi-ar plăcea să văd ziua aceea, să trăiesc până atunci. And I'm sure God was laughing up there, Și cred că și Dumnezeu râdea de noi atunci. thinking, you are the one that's going to Europe. Ha, ha, ha. Râdea și spunea, tu ești cel pe care să te trimit tocmai în Europa. Ha, ha. So it's just amazing what God is doing. Deci, ceea ce Dumnezeu face este chiar uimitor. So this is a general figure we had some time ago.
Aici este un tablou general pe care l-am alcătuit cu ceva timp în urmă. Today we have 100 more cells. Astăzi, sorry? Say again, please. 1,750 cells. Today, 1,850. Astăzi avem 1850 de grupe de casă, mai mult cu 100 decât vedeți pe ecran. And today, after the coronavirus, Astăzi, după ce am trecut prin experiența asta a coronavirusului, we went to 14,600 people. am ajuns să avem 14.600 de membri. We have never grown so much in 1 month like now in May during the crisis. Niciodată biserica noastră n-a crescut așa de mult într-o singură lună cum am crescut în luna mai, în timpul crizei. Now, out of all these people that are going to cells, Dintre toți oamenii aceștia care fac parte din grupele de casă, we can say 25% of them are leaders or leaders in training. am putea să spunem că aproape 25% dintre ei sunt fie lideri sau sunt în formare să devină lideri. Committed people with a mission. Oameni care sunt dedicați pentru împlinirea misiunii bisericii. Another 25% are baptized, but not 25% are baptized, but are not leaders yet. 25% sunt botezați, dar încă nu au devenit lideri. Then you have another 25% that are new converts, new believers. Avem 25% care sunt noi credincioși, noi convertiți. And then you have around 25% of non-believers. Și apoi mai avem 25% care frecventează, dar care încă nu sunt credincioși. Today, almost percent of the cell goers are non-baptized. Can you say again what percent? 50%. Okay, say again the whole phrase then. So almost 50% the cell goers are not baptized. Non-baptized. Okay, it's a lot of interruption, so I want to make sure. Okay. I got it now. Deci, aproape 50% din participanții care merg la întâlnirile din grupele de casă nu sunt credincioși, nu sunt botezați cel puțin. We have, let's say, 4,000 people. Sorry, again, please. We have more than 14,000 people. Avem mai mult de 4,000 sau 40? 14. 14.000 de oameni. 7,000 are not baptized yet. 7.000 încă nu sunt botezați. So you see, it is not that we reached a place where we want to be. Deci, vedeți, încă n-am ajuns la punctul unde ne-am dorit să fim, but we are working in the. dar noi suntem activi, lucrăm în cadrul acestui proces. So we are always bringing new people to our small communities. Deci, mereu, constant, aducem oameni noi în comunitățile acestea mici, în grupele acestea. And we want to connect them with God so they become new believers. Și dorința noastră este ca aceștia să se conecteze cu Dumnezeu, să devină noi credincioși. The new believers, we are taking them to be baptized. Noi credincioși îi conducem ca să ajungă la faza botezului. Those who are baptized, we are challenging them to become leaders. Și cei care sunt botezați, noi îi provocăm ca să urce la nivelul de lideri. And as we fill ourselves, we multiply and send out leaders. Și în măsură ce facem tot cercul acesta, noi ne multiplicăm și trimitem pe lideri mai departe să continue lucrarea. So this is what we are doing all the time. Deci, roata aceasta este traseul în care noi funcționăm în mod continuu. For us, this is discipleship. Aceasta este ucenicia. Reach people, connect them with God, Câștigăm oameni, îi conectăm cu Dumnezeu, baptize them, îi botezăm
equip them and send them out. Îi instruim, îi echipăm și apoi îi trimitem mai departe. Still a Bible church. Sorry. We are still a church based on the Bible. Noi încă suntem o biserică bazată pe Sfânta Scriptură. We're getting everybody together as celebrations. Funcționăm în grupele acestea de casă, dar căutăm să adunăm pe toți și la sărbătorile mari ale bisericii. We have 20 celebrations every weekend throughout all the buildings. În fiecare weekend avem multiple programe în care se întâlnesc pe rând membrii aceștia, în total 25 de întâlniri în orașul nostru. We are rising every month. We are baptizing people every month. Botezăm în fiecare lună oameni noi. We are always getting together as small groups. Și întotdeauna adăugăm oameni noi în grupele de casă. So this is what our church has become. Aceasta a devenit biserica noastră în prezent. A cell church, O biserică pe grupe de casă, living the love of God, care trăiesc, care manifestă dragostea lui Dumnezeu, transforming the world. transformând lumea din jur. Just a small testimony. O mică mărturie. As an architect, a professional relationship with this lady, Fernanda. Ca un arhitect, există o relație profesională cu Fernando Capello. She is an engineer. Femeia aceasta este inginer. And through our relationship, she came to one of our cells. Și prin relația pe care am avut-o cu ea, am invitat-o să participe la o grupă de casă. She got saved. Ea l-a primit pe Domnul, s-a mântuit. And this is a post on Facebook. Și aceasta este o postare pe care ea a pus-o pe pagina ei de Facebook. Today was the most important in my life. Astăzi a fost cea mai importantă zi din viața mea. My baptism. Botezul meu. But not my own baptism, Dar nu propriul meu botez, but my mother's, ci al mamei mele, my brother, a fratelui meu, his wife, a soției lui, my beloved husband, a iubitului meu soț and his brother și a fratelui său, getting baptized same day. care au fost toți botezați în aceeași zi. I thank you, Lord, for everything you have given me without asking nothing in return. Mulțumesc, Doamne, pentru tot ceea ce ai făcut în mine, fără ca să-mi cer nimic în schimb. So I reached one person Deci eu am evangelizat o persoană and she brought her whole family. și ea a condus mai departe la Domnul întreaga ei familie. It's not us that reaches everybody, Nu noi îi câștigăm pe toți, but everyone we reach each others. dar fiecare dintre noi trebuie să câștigăm pe alții. To finish this, I want to show a short video. Ca să închei această prezentare, am să fac o prezentare video, A very special for us. una foarte specială pentru noi. 3rd of December 2016, 3 decembrie 2016, Baptism Day. zi de botez. It's a festival. Pentru noi a fost un festival. All the cells get together. Toate grupele celulă ne-am întâlnit împreună. ...417 botezuri într-o singură zi. Fuseseră 400 de membri în 40 de ani de până atunci. Și într-o singură zi au botezat 417. 400 members for 40 years. 400 de membri timp de 40 de ani.
now 400 baptisms in one day. Acum 417 de oameni care s-au botezat într-o singură zi. It was more than 1,000 in the year. Fuseseră mai mult de 1000 de oameni botezați în același an. Say again, please. More than 1,000 baptisms that year. Yeah? Mai mult de 1000 de botezuri în același an. This is the book I wrote. Aceasta este cartea pe care eu am scris-o. I tell this story. Sorry? The story. Sorry. Tell the story Yes. of our church. Istoria bisericii noastre. I explain the vision, the mission, and the strategy. În cartea aceasta prezint viziunea, prezint misiunea noastră, prezint strategia noastră. It has been translated to many languages, Deja a fost tradusă în mai multe limbi and we're trying to figure out a way to in Romanian. și acum lucrăm împreună cu fratele Roberto să o traducem și în limba română. Amen? Amin. Okay, so go and make disciples Deci mergeți și faceți ucenici that make disciples. care fac ucenici. Amin. Amin. Amen. Okay, Brother Roberto, I already wrote here on the chat, and there is some people who have prepared some questions. Great. So I'm going to read two of these questions, and let me say also in Romanian if some people have more questions to write. Okay. Deci, sper că ați apreciat prezentarea fratelui Roberto. Curând o să avem în limba română și cartea lui și l-am invitat deja pe Roberto să vină în toamnă în România. Trebuia să vină în luna martie, dar s-au blocat zborurile dinspre Spania spre România. Însă până atunci, astăzi la seminarul acesta de pregătire, ca să spun așa, în care ne familiarizăm cu lucrarea lui și el cu contextul românesc, dacă aveți alte întrebări, pe lângă cele care deja s-au scris aici pe chat, vă rog să le scrieți pentru ca să le pot avea la îndemână și să îi le traduc. So, Brother Roberto, the first question is written by a brother who lives in Netherlands, a Romanian in Netherlands. He's asking, how do you challenge the people who are very content to come to just one service once a week to the church? How can you ask them to get involved more into reaching out, especially considering that people in our environment are very busy during the week? How do you challenge those people who are very busy to do more than attending one church service a week? Well, the first thing is that we have made people comfortable with this kind of church. Problema este că noi am conceput sistemul acesta de biserică și am făcut pe oameni să se simtă foarte confortabili în felul ăsta. So, why would people want to change? Și atunci, de ce și-ar dori oamenii să se schimbe, să trăiască altfel biserica? And many times we are asking people to do more. De multe ori noi le cerem oamenilor să facă mai mult, To spend more time in church. Adi, To spend more time with. just a second, please. Adi Vlad, am să-ți dau unmute ție. Te rog, cere tu unmute și am să te pun pe tine să traduci, că am înțeles că tu ai mai bine semnalul. Ți-am dat din greșeală. Ok. Okay, I have another brother who's going to do the translation because the network here it's pretty poor and it's a lot of interruptions. So go on, there will be a better voice translation. Ok, eu vezi că video nu merge, trebuie să dai tu ceva. Ok. So, hello, Adrian. Hi, nice to meet you. Robert. Nice to meet you as well. I'm doing well. I'll be translating from here. Thank you. Okay. So, how are we going to ask people to give more time? Cum o să întrebăm pe oameni să ofere mai mult timp? And the problem is that we focus on what they have to do.
Problema este că noi ne focalizăm pe ceea ce trebuie să facă. And people say, why would I give more? Și oamenii firește întreabă de ce să ofer mai mult. I come every Sunday. Vin în fiecare duminică, Is that enough for you? nu e suficient asta? So why are people resist? Așadar, de ce sunt oamenii ezitanți? They don't have a vision. Pentru că nu au o viziune, asta e răspunsul. And many times we as pastors don't have a vision. Iar cel mai multe ori, noi ca păstori nu avem o viziune clară. We just want to do things. Noi vrem doar să facem ceva. Most important is to understand why. Cel mai important lucru este să înțelegem de ce. First, the pastors have to understand why. În primul rând, păstorii trebuie să înțeleagă de ce. I have asked this to pastors, Am pus această întrebare la mulți păstori, and many of them just say, "Oh, the church has to grow." iar răspunsul tipic este, păi, biserica What does the church have to grow? și întrebarea firească este aici, de ce să crească biserica? Well, churches. Chiar le place ideea de biserică mică. I don't want big churches. Nu neapărat vor biserici mari. I'm not gonna. Așadar, nu vreau să te ajut. You see, many times we, as pastors, don't know why. Așadar, de cel mai multe ori, noi ca păstori nu știm exact de ce And vrem. we are doing so many activities as church that people really don't have time for anything else. Și realitatea este că noi, ca biserică, avem atât de multe activități în incinta clădirii, probabil, așadar nu avem timp să facem ceva. Brazil, În Brazilia, the young people don't have access to public universities because there are very few places. tinerii, în general, nu prea universități, că nu sunt foarte... To go to Așadar, mă refer la locuri la stat. Așadar, trebuie să meargă la școlile private. have to work during the day, studies at night. În general, tinerii lucrează în timpul zilei ca să poată să meargă la și să plătească studiile seara. So imagine a kid that works from 8 in the morning to in the afternoon. Imaginați-vă un tânăr care lucrează 8 dimineața până 6 Runs to university, starts class at 7, fuge în campus universitar începe cursul la 7. finishes his class around 10:40, 11 o'clock, Probabil că termină cursul în jur de 10:30, aproape 11 noaptea. Monday to Friday. De luni până vineri. Some have classes Saturday morning. Unii chiar au clase, cursuri și sâmbătă dimineața. How are they going to have sales? În ce măsură o să fie implicați în grupe mici. But they haven't. Însă acești tineri au o viziune. They meet Friday night after university. Mulți dintre ei se întâlnesc vineri seara după ce au mers la cursuri. 1:00 p.m. they start their meetings. Unii chiar la 11 noaptea vin și încep. And they go until 1:30 in the morning. Și merg uneori până la 1:30 noaptea. Their cells are full of people. Și culmea că acele grupuri sunt pline. So you see, it's all a matter of vision. Așadar, vedeți, totul ține de viziune. If people have a vision, they will find time. Dacă există viziune, se va găsi și timp. Thank you. Thank you. So the question is, how do we challenge? We give them the right vision. We give them the right vision. We make them follow the vision. Okay, there is another question. This came from Adrian, who's doing the translation right now. What do you do when there is many people interested to attend cell groups, but you don't have enough leaders to run these cell groups? Alții care aveți întrebări, vă rog ca să le scrieți. Yes, go on. That's a very common question. That's a very common question. Adi, traduci tu? Da, sorry.
Yeah, I was staring because it's the question that I have. So I was actually interested in your response. Da, deci aceasta este o întrebare destul de comună pe care o primesc. It's always a problem of our minds, our mindset, our paradigms. E vorba de perspectivă, de paradigmă aici. The way we do church, Felul în care noi facem biserică. we think, how many leaders do I need? Noi punem în primul rând întrebarea de câți lideri avem Okay, nevoie. maybe with 10 leaders, I can lead this church. Vreo 10 oameni, 10 lideri, putem să o conducem biserica So we aceasta. develop 10 leaders. Așa că ne punem pe treabă și dezvoltăm, creștem 10 lideri. When we have 10 leaders, we're okay. Când ajungem la 10 lideri, suntem bine. And then if you need 2 other leaders, Și dacă ne mai trebuie încă 2, you start, oh, how am I going to get 2 more vedeți leaders? că se pune întrebarea, dar de unde iau pe So ăștia? it's a vision of limitation. Așadar, felul acesta de a gândi este foarte limitat. The way we do it, Felul în care noi facem lucrurile, we are training everybody for leadership. ne dezvoltăm pe toți ca All să church fim lideri. members are trained to become leaders. Toți membrii bisericii sunt instruiți în vederea viitoare de a deveni lideri. When we start a cell, Un grup mic, let's say a church that is transitioning, so it's starting its first care e în tranziție și începe acum primul grup. we take those who are interested. Îi luăm pe toți care sunt interesați la un Let's say the curs church has de 100 dezvoltare. people and 20 are interested in training. De pildă, dacă biserica are 100 de membri, poate 20 sunt interesați să So se we dezvolte. train these 20 Așadar, noi dezvoltăm pe cei 20 and we start from these 20. și începem grupele cu acești 20. So we would have males or forces with 5 each. Așa poate aveam 5 grupe sau 4 cu 5-6 participanți în fiecare. So all of them have been trained to become leaders. Așadar, toți 20 au fost instruiți pentru a fi lideri. So in one cell, you would have 5 people. Într-o grupă, de pildă, ai avea 5 persoane, All of them have been trained. toate persoanele din grupă, au All of fost, them are on a mission. toate au fost instruite, toate înțeleg misiunea And they will choose one of them to be the leader. și vor alege din cei 5 oameni ca să devină lideri. It's like a football team. E ca o echipă de fotbal. Have Cristiano Ronaldo. Poți să-l ai pe Cristiano Ronaldo, just say Messi. Okay, you can have a Messi, Trebuie să-l avem pe Messi, but he can't play alone. dar desigur Messi nu poate să joace singur. He needs good players with him. Are nevoie de o echipă bună, oameni pe lângă el. So those who start are a team together. Așa, cei care încep grupă sunt o echipă. It's not one leader trying to drag 4 Christians that don't want anything. Nu este un lider care cumva încearcă să facă să ridice oameni care poate nici nu vor să crească. Oh, come on, please help me. Hai, te rog, vino, ajută-mă. No. 4 plus a leader working on a mission. Nu. Vorbim de o altă paradigmă, adică 4 plus liderul care toți trag în aceeași direcție. And we start attracting people, non-believers, Așadar, mergem și începem să dezvoltăm, să atragem nechin, bring them to the Lord, îi aducem la cross, baptize, îi botezăm and prepare them so they can also become leaders. de-a lungul cursului anilor ca să devină lideri la rândul lor. So when the cell is full of people, let's say 12, 14 people, Zicem că a ajuns la 12-14 oameni, plină, we multiply, multiplicăm, and then the 4 original guys, 3 will go to one cell, 2 will go to the other. din 5 persoane, toți în lideri, 3 place și 2 în...
So one of the five, now you have two of them that are females, Acum ai doi care conduc grupele and we continue training the new ones. și consultăm și pe cei noi. Then we multiply again. Și încercăm din nou. Out of the original five, now four are leading cells. Dintr-o dată, dintre cei 5 originali care au fost teoretic, acum 4 lideri dacă multiplicăm. So you run out of leaders that were in the church. Așadar, ajungi destul de repede să epuizezi pe cei 5 care erau lideri la început. So now you start raising leaders from the non-believers. Însă acum încep să dezvolți, să ridici lideri dintre cei care s-au născut din nou, au devenit creștini. We're not deceiving people. Așadar, nu ucinicizăm oameni. We're not discipling. We're raising leaders. Noi nu doar ucinicizăm, ci noi creștem It lideri. is a challenge of being a leader for everybody. Este o destul de mare și serioasă ca să devină lideri. Now, it's not the leader that we are used to. Acum, nu este gândul comun, că atunci când vorbim despre That knows the Bible, is a great Bible acel teacher, care cunoaște Biblia super bine, este învățător puternic, very mature faith. foarte, foarte matur în credință. No, it's a facilitator. Nu, vorbim mai mult lider facilitator. It's somebody Să that acesta. is connecting people, Este omul care îi leagă pe oameni, îi conectează într-un grup, promoting relationships, promovând în acest sens relația and challenging people to grow in God. și, bineînțeles, motivând oamenii să crească în Hristos. A good cell is about sharing, not about teaching. Un grup foarte bun se rezumă la a împărtăși, nu a învăța. So everybody can share. Așadar, toți pot împărtăși ceva, But you need one thing, dar ai nevoie totuși de un lucru. a strong relationship with God. Ai nevoie de o puternică, o vibrantă relație cu Dumnezeu. So as it is of leadership, Așadar, vorbim despre viziunea conducerii. we will have all the leaders we need. Vom avea, deci, în astfel de paradigme, vom avea suficienți lideri. And in our church, many times we have people in the cells Și în biserica noastră, adeseori avem lideri în grupe, that are complaining they want to lead, but the cell doesn't multiply. că vor să conducă și ei, dar pur și simplu grupa nu se multiplică. So you see, it's a completely different paradigm. Da, deci noi avem o altă problemă, noi ne confruntăm cu ideea că nu găsim suficient oameni ca să se multiplice. Well, just another thing. In a normal group, Într-un grup normal, obișnuit, the main responsibility of the leader is to make the meetings work well. sarcina principală a celui care moderează este să se asigure că totuși grupa sau timpul petrecut este ok, este util. In a cell, În grupul celulă, the main responsibility of the leader sarcina principală a liderului it's to multiply himself into a new leader. este de a se multiplica el însuși în altcineva. Să So reproduce. he is not focused on the meeting. Dar el nu este atât de mult focalizat pe ce se întâmplă la acea întâlnire. He is focused in raising new leaders. El este focalizat pe ideea pe cine trebuie să cresc eu. So one thing he does is delegate the responsibilities of each meeting. El, în mare parte, deleagă responsabilitățile fiecărei întâlniri. So next meeting we'll do worship, one will lead prayer, the other will share the lesson. Așadar, să zicem, în următoarea întâlnire, unul va conduce închinarea, altul va conduce rugăciunea, altul va avea cuvântul sau învățătura. He is a coordinator. He is a facilitator. El este cel care coordonează, el facilitează aceste întâlniri. A cell leader, he created a pack of cards.
Un lider a unui grup celulă este cel care creează să spun, cards un tank de cărți with the responsibility of the meetings in each cu card. fiecare card, fiecare cărticică, să spun așa, are oarecare responsabilitate în interiorul grupului. Worship, icebreaker, prayer, Închinare, timpul de la început, rugăciune, and then he would shuffle the cards așa, el le învârte cărțile at the end of the meeting, la sfârșitul acelei întâlniri and then he would offer the cards. Pick one, pick one, pick one. și la sfârșit oferă aceste cărți, fiecare trebuie să tragă câte o carte. And then the cell girls would put one. Oh, I got the worship. Iar bineînțeles că membrii grupului, la un dat trăgând cartea, își dă seama, aoleu, eu trebuie să conduc închinarea. And the others say, oof, I got the icebreaker. That's easy. Celălalt membru zice, eu am partea de introducere, asta e ușoară. So everybody is challenged to develop. Așadar, ideea este că trebuie să îi ajutăm pe oameni să se dezvolte. And we raise leaders all the time. Și făcând asta, noi creștem, dezvoltăm noi lideri. I once talked to a leader. He was very good in delegating. Am vorbit cu un lider, el fiind foarte bun în a delega sarcini. And then once I asked him, how is the delegation going? Și odată l-am întrebat, cum merge treaba cu delegarea? And he said, I don't delegate anymore. Și la un moment dat el e supărat, nu prea mai deleg acum. What do you mean? That's the most important thing you did. Cum adică nu mai faci? Asta era chestia cea mai importantă pe care o făceai. No, I delegate delegation to my leader in training. Și a spus el, nu, eu acum deleg delegarea liderului pe care îl pregătesc. So he is training the leader what he has to do when he becomes a cell leader. El cumva ridică liderul cu potențial ca la rândul lui să știe ce are de făcut atunci când va fi și el lider de grupă. That's the paradigm. Așadar, aceasta este paradigma. Well, thank you, Roberto, for this insight. I think this is a real good perspective on raising leaders. Yeah, we should see everyone as a person endowed with God-given capabilities, and God has already entrusted them with things, and our mission is to put them to work for God. So, mulțumim, Roberto, pentru cuvintele astea. E o perspectivă foarte interesantă. Ar trebui să vedem pe toți oamenii ca fiind înzestrați de Dumnezeu deja să lucreze și noi să creăm cadrul, să facilităm pentru ca ei să se pună la dispoziția lui Dumnezeu. Nu doar 1-2 care ni se par mai răsăriți să-i gândim, să-i considerăm ca potențial lider. Nu am văzut... Adrian, Rupert, te rog să traduci tu. Not everybody will become leaders. Everybody will become leaders. Adrian? How do you... Unmute him. You have to unmute him. I have to unmute him. Okay. Trebuie să o faci, că nu mă las. Not everybody will become leaders. Nu devine lider. That's for us to choose. Însă asta nu e partea pe care eu trebuie să... We give opportunity to all. Noi oferim tuturor posibilitatea aceasta. Some say no. Unii refuză. They're not interested. Mulțumesc, nu They sunt don't have time. N-au timp pentru asta. Some have traumas, emotional problems. Trec prin probleme serioase, traume. They never let God deal with it, so they can't lead either. Având în vedere că nu lasă pe Domnul să le vindece inima, motiv pentru care nici ei nu pot să conducă But alții. we believe everybody could. Însă credem că toți oamenii ar putea. Naturally, not everybody will. În mod natural și firesc, nu toată lumea va putea, bineînțeles. Dacă toți suntem aici, Vasilică, poate întreb tu, face diferență între lider de grup și lider de biserică, gen echipa pastorală, conducere și mai departe? So we have this question
do you see a difference between a group leader and the pastoral team? What are their roles? How do you separate this? Well, for us, the Pentru noi, leadership of a cell is basic Christianity. conducerea unui grup mic, grup celulă, este practic fundamentul creștin, să spun așa. In our church, if you're not leading a cell, you are growing to become a cell leader. În biserica noastră, dacă tu nu conduci o grupă celulă, cumva ești în drum spre a deveni totuși lider de grupă. Now, some of these cell groups are really excellent, above the average of a normal cell group leader. Acum, unele grupe sunt peste medie ca calitate, So we invite him to become a supervisor of other cell leaders. așadar, din aceste grupe, noi invităm liderul sau liderii să devină supervizor, da? Supraveghetor a altor grupe. So he continues with his own cell. Așadar, el continuă cu grupul pe care îl conduce Now he has a team of 4, 3, 5 leaders. și acum el cumva supraveghează și o echipă de 4, 5, 6 lideri And once again, he is a facilitator, și dintr-o dată el din nou ajunge un facilitator, challenging these leaders and helping them to become successful leaders. provocându-i și ajutându-i să devină la rândul lor în grupele celulă lideri de succes. Not everybody is willing or has the availability to become a supervisor. Bineînțeles, nu toți liderii, chiar dacă fac parte dintr-o grupă bună, au posibilitatea și abilitățile de a deveni supervizori. But some of them become supervisors and become great supervisors. Unii devin foarte buni sau chiar excelenți And as they grow in this role of leading leaders, și ei cresc în continuare, they start multiplying many cells under them. ei încep să multiplice multe alte celule după aceea. And then as the church grows, you need supervisors of supervisors. Și în timp ce biserica crește, You will need supervisors of supervisors. ai nevoie de supraveghetori care supraveghează pe acești la un nivel mai sus. And when somebody has too many cells under him, he has to come full-time because he can't handle having his job and taking care of so many cells. Și în momentul în care un astfel de lider deja are sub el mai multe grupe celule, 30 cells, 40 cells, de pildă, să dăm un exemplu, 30 de grupe, 40 de grupe, e clar că nu mai poate să aibă și un job pe lângă acesta, așadar îl invităm în echipa de full-timers, de oameni care sunt plătiți cu normă întreagă. and these are the ones that become pastors. Și aceștia sunt cei care devin păstori. So a pastor is somebody that is pastoring a big group of people. Așadar, un pastor, în cazul nostru, este unul care conduce, supraveghează un număr mare de lideri And has shown by his fruits that he has a special calling. și a dovedit în timp, da, și prin roade, că are o chemare specială. A calling leadership of the group, of the church. O chemare a conducerii. So in the end, the church pastors in our church Așadar, la sfârșit, da, sau să vorbim așa despre biserica noastră, are the păstorii, best raisers of leaders. păstorii, în cazul nostru, sunt cei mai buni oameni care și-au dovedit în timp că au crescut alți lideri pe lângă ei. And that's our main job. Și asta este, de fapt, sarcina noastră principală. It's not to take care of Sarcina noastră sau scopul principal este să vedem că merg slujbele bine, although we do it, deși ne asigurăm totuși că lucrurile or se the întâmplă. support ministries like worship teams, community department, Să ne asigurăm că toate cele slujiri pe lângă programe sunt ok, închinarea, welcome, ordinea și altele. we do it too. Și asta ne asigurăm totuși că merg. But it's very clear. My main responsibility is all about supervising, discipling leaders, and raising new leaders. Dar e foarte clar pentru mine, sarcina mea principală este să supraveghez și să creez alți lideri
pe lângă mine. So, for example, when I'm in Europe, Așadar, de pildă, când eu am ajuns în Europa in my network of cells, și rețeaua mea de grupe celulă it had grown from 27 cells in 2004 rețeaua în 2004 avea 27 de celule. when I became a pastor. Eu am devenit păstor. So 12 ani mai târziu, we were deja am crescut sute de grupe celule. De la 27 la 500. Ceva extraordinar. De necrezut. as I was called to come to Europe, what would I do with my network? În timp ce eu eram chemat să vin în Europa, m-am gândit, da, bun, ce o să fac cu rețeaua? But I was working with 8-9 coordinators of groups of cell under me. Eu oricum lucram cu 8-9 coordonatori a mai multor grupe sub ei. So when I made my to forks, Eu când am ajuns, am multiplicat rețeaua în 4 rețele. so I raised new pastors like Așadar, eu am crescut sau am ridicat noi pastori ca mine. me and my wife. We worked together, so we would raise a couple here, another couple, another couple, another couple, 4 couples. Lucrând împreună cu soția, noi am ridicat chiar cupluri, familii, care la rândul lor au devenit lideri, coordonatori. That's how I worked in network. Other networks are different, but I worked with my wife. Așa am lucrat eu cu rețeaua mea. Acum, rețelele au fost diferite, dar în cazul meu și a soției mele, așa am lucrat noi. So if my main responsibility is to multiply myself, I did it. Așadar, dacă sarcina mea principală este să mă multiplic, să mă reproduc, asta am și făcut. A cell leader multiplies a cell leader. Un lider de grup celulă, în așa fel încât să mai fie un lider. A supervisor multiplies. Supervizor, un supraveghetor care la rândul lui se multiplică. Pastorul coordonator a unei rețele, la rândul lui are aceeași sarcină de a se multiplica. That the pastor knows responsibility as he is settled in ourselves. Așa înțelegem noi că, într-adevăr, pastorul și-a înțeles chemarea și, într-un mod eficient, se multiplică nații. Obviously, we don't believe everybody will become church leaders. Noi nu credem că toată lumea va deveni lider de biserică. We need people working in the factories, in the offices, at schools. Avem nevoie de lideri buni să lucreze în diversele instituții de stat, școli, fabrici, industrii. All are called. Toată lumea e chemată. And some are called to leave these jobs to become leaders in the church. Și unii sunt chemați să părăsească acest lucru, să devină lideri în biserică. But that doesn't make us more than them. We are just jars of clay. Suntem cu toții vase de lut. And if a great guy up there makes a girl leader, Și Iisus care a făcut o fată lider de grup, celulă, and makes a guy like me become a pastor, la rândul lui m-a făcut pe mine păstor, anybody can do anything. orice poate să facă orice. It's miracle, so God can do. Dumnezeu face minuni și asta este minunea cea mai frumoasă. Hallelujah. Well, Robert, thanks so much for sharing all this. I think it was very, very practical, very simple, very clear. It is. I think it's a good challenge for the church in Romania. Yes. Mulțumesc lui Roberto, cred că ceea ce a spus a fost clar, a fost practic, a fost simplu, e ușor de înțeles și cred că putem să folosim multe din lucrurile astea pentru biserica din România. I always say that Jesus taught fishermen. Iisus a instruit niște pescari. So if it's complicated, they won't get it. Dacă a fost ceva complicat, ei nu s-ar fi prins, n-ar fi înțeles. So when things get complicated, we lost our way.
Dacă complicăm lucrurile, atunci ne pierdem în detalii, nu mai reușim să le facem. The gospel is very simple. Evanghelia e ceva foarte simplu. It's very deep, Again, I'm lost. very profound, very Evanghelia, profound, profund, este, but it's not dar complicated. nu complicată în niciun caz. If we don't have faith like a child, Dacă nu vom avea credința unui copil, it's useless. este total inutil. And children don't get complex stuff, Și complicated. știm că copiii respectiv nu înțeleg lucrurile foarte complexe. So we have to come back. Ne întoarcem la o simplitate eficientă. Not superficiality, Nu superficialitate, but simplicity. dar simplitate. Wonderful. Brother Roberto, we thank you so much for giving Yes, my privilege. and for being willing to invest so much of your time, of your life here in Europe. Europe needs Thank you. that. Yes, I know. Thanks to the Lord for sending you here, and we're so anxious to have you in Romania. By Yes, the time that you'll- will happen in October. Yeah, by the time you'll be in Romania in October, we'll have your book in Romanian, and Amen. you will be able to have the tools in hand. And I will not need an internet connection, which is very frustrating for me this afternoon. I was here with 7 couples who work for the Romanian Home Mission Agency, planting churches in cities of Romania that do not have a church. So we had an encounter. God was working here in a mighty way. People were filled with the Spirit, were transformed. And it was good to get this session as well as an encouragement, as a motivation for us. So thank you Amen. so much for giving your time for this. And we'll certainly stay in touch in the weeks Amen. to organize all those things. Mulțumim tuturor Okay. celor care ați participat la webinarul acesta. Desigur, noi l-am înregistrat și o să-l facem disponibil și altora. Eu sunt la Băniasa, în județul Constanța, într-un punct de misiune și internetul nu este foarte bun aici. Am petrecut câteva zile, 3 zile cu evangheliștii de la Alianța pentru Răspândirea Evangheliei acasă. Am avut un timp special de căutare a feței lui Dumnezeu și Dumnezeu ne-a binecuvântat, Dumnezeu a botezat cu Duhul Sfânt, Dumnezeu a ridicat poveri, a făcut lucruri frumoase și acum la sfârșit am avut și întâlnirea aceasta cu fratele Roberto. Din păcate, eu am fost mai frustrat din pricina conexiunii slabe la internet. Dar tuturor vă mulțumim și o să vă trimitem un link cu înregistrarea pe care o puteți urmări ulterior. Brother Roberto, again, thank you so much. God bless you. Okay, God bless you. Bye-bye. Mulțumim tuturor. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Pace.